Pe meciul de aseară n-ai ce să-l comentezi, pentru că meciul de aseară trebuie să comentezi decât arbitrajul, pentru că ei l-a câștigat arbitrii. Pentru că n-atinge mâna și tu zici că e 11 metri. Bă, de nu vezi 1000 de ori, cum poți să spui, tu deduci tu, că s-a împins mingea mâna la spate. Păi s-a împins, bă, dacă mă lovești cu ceva în piept, și mâna se duce. Din instinct. Sau chiar dacă a atins mâna, a atins pieptul, s-a dus în mână. Dacă atinge o altă parte a corpului, se duce în mână, nu e 11 metri, nu? Dar el a țipat, că cu ăla, Ișvan. A țipat. Da, Ișvan a țipat. Păi îl întreb pe Ișvan ăsta mare, mă, ceva nepot să mă țină toată viața cât trăiesc la fotbal, să mă țină în lovituri de-astea? Că de când sunt în fotbal, numai Ișvan, numai belele am avut cu el și tot timpul numai belele, belele, belele. Și când arbitra, și arbitru mare a fost, și este și acum. E cum la mine când mă arbitrează pe mine greșește, bă, nu mai e mare cu mine. Acum mi l-a dat și pe frasul, l-a scos. De unde l-a scos, bă? Din căciulă. Bă, are vreun nepot să-l facă arbitru ceva, să fie ungurii toți la mine. Să-i pună la mine la VAR și să-i pună la mine pe toți ungurii, arbitrii și la centru. Și cum să mai campionate după aia? Dar de ce credeți că ar avea ceva cu dumneavoastră? Și că e unguri, ungurii au cu mine ceva. Dar totuși, decizia era la Gămani, el putea să spună că nu... Păi, dar de ce au cu mine? Băi, de ce au cu mine? Au cu mine pentru că eu mă lupt cu CFR-ul. Nu? Ei stau la Cluj, nu stau la Cluj. El, ăsta, eu informațiile mele. Că Ișvan are apartament cumpărat în blocul de la firma lui Nelu Mureșan. Trebuie văzut, integritate. Federația, vedem cu câți bani l-a luat. Dacă l-a luat la atâta metru pătrat. Câte? 1800, azi vedem câte l-a dat ție. Integritatea. Nu? Păi Federația v-a făcut noastră referat la UEFA. Lasă-vă, mă interesează aia prostia aia. Aia e o prostie. Am zis, la mișto am zis. Și aia trebuie să dovedești aia, că merge așa la UEFA, că zici tu, că zice ăla. Dar nu, dar așa nu se poate. Pentru că n-ai cum, 11 metri și eliminare. Că a dat și eliminare mai târziu. Că nu-l lua pe ăla, nu? Pe primul. Și atunci, bă, dacă dai 11 metri eliminare, eu cum pot să joc fotbal? Preferise FCSB prea periculoasă? Că se distanța dacă câștiga la Arad? Da, probabil nu le convenea nici la toți. Că ce ai zis, bă, dacă se duce pe CSB-ul prea, nu mai are nici nimeni, nu mai are nici lumea, publicul, că nu mai se uită lumea la fotbal. Ce să mai vadă oamenii fotbal? Dacă FCSB e detașată, ce să mai se uite? Pe cine să vadă? Pe CFR și pe Rapidul? Ce să vadă? Rapidul văd ăia în Giulești. 3000 și gata. Se duc ei pe stadion, n-au nevoie la televizor aia din Giulești. Nu? Dinamo mai are până țară. Dar Dinamo, săraca, ce să facă ea? Înțelegi? Mai se uită la Craiova, ăia de la Craiova din Oltenia, se duc la meci și atâta. FCSB. Și atunci dacă FCSB se detașează, noi ce facem, bă? Că nu mai facem fotbal în România. Înțelegi? Vor fi multe absențe pentru meciul cu Craiova. Păi vezi. Au lovit 2 iepuri dintr-un foc. Nu? Păi cum? Că el n-ar fi dat Găman, că n-a dat. Dar ăla... Penalti, țipa și când la VAR, când era la televizor, bă, e penalti, ăla se uita, nu vedea. Bă, ascultă ce spun eu, că e penalti. Ăla de frică, că era fratele lui Ișvan, bă, îți dai seama, fratele lui Ișvan, bă, e ungur periculos, ăsta trebuie să dăm. Înțelegi? Îți dai seama ce mizerie, Și după aia spune, păi stai, dom'le, că face declarații. Bă, vreau să fac declarații. Bă, dar de ce să dai tu 11 metri dacă nu vezi că o atinge mâna? Bă, uite-te de 1000, bă, o atinge. Bă, dacă nu, bă, și chiar dacă o atinge neregulamentar, să zice că nu e. Bă, eu așa consider, că e 11 metri. Bă, dar dacă nu vezi că o atinge, caută, bă, fază să vezi dacă atinge. Cum să dai 11 metri dacă nu vezi mingea când atinge mâna? Cum tu îți dai seama? Și galben. E posibil asta. Atunci ce să mai discutăm? De fotbal n-avem, alaltă nu vreau să discut. Că n-am ce să discut. Ce să discut? Că era 1-1, nu era nicio problemă, dădeam noi un gol. Nu era o problemă. Dar de gestul lui Coman? V-a supărat puțin? Bă, gestul lui Coman tot din cauza lor. Pentru că
I-a dat ăla cu cotul, nu i-a dat niciun galben lui ăla. Înțelegi? Tot din cauza. Da, era deja enervat și el, era frustrat. Stai bă, cum adică ăsta dă cu cotul mie, nu dai niciun galben, nimica? Până m-a dat o mingea pe lângă ăla, a driblat și a zis că e faul în atac. Păi nu merge așa. Poate și ăla, ăla e Oltean. Ăla e Oltean, ăla e ungur de la Cluj. Ce să faci? Mă bat cu toți. Mă bat și cu fotbalul, mă bat și cu ungurii de la Cluj, și cu oltenii din Oltenia. Cu toată lumea mă bat. Nu? Urmează un transfer săptămâna aceasta? Ce transfer, mă, lasă-mă, merge de transfer. Urmează un transfer, încă un nepot al lui Cova să-l facă arbitru. Toată familia, faceți-o mă arbitri pe toți al lui Covaci, ca să-mi faceți zile negre toată viața până mor. Ce? Doi, vreau, lasă-mă că nu mi-a de nimica de banda dreaptă, că am văzut iar fazele astea și că am, m-am uitat 2000 de ori. Bă, dacă n-atinge mâna, cum? Dacă se vede mingea, vine în piept și mai mult decât atât, îl face așa. Da, dar vine mingea în piept. Dom'le, Explicație credeți că va avea Vasaras? Că el explică fazele după fiecare etapă, dar în astfel de penalti. eu cred că el va fi corect. Adică și-a dat seama data trecută, a fost penibil și nu cred că mai vrea să va fie penibil. Și va face ca englezul ăla. Își va cere scuze. Că cum și-a cerut tușul în Anglia, am văzut și eu. Dom'le, și-a cerut scuze. Și eu cred că își va cere scuze. Pentru că nu mai ai ce să zic, ce să mai poate să zic aici? Că are intensitate, că nu are intensitate. Ce? Acolo a zis, n-avea intensitate. Aici n-ai, aici ai punct. Bă, atins mâna, nu o vezi. Poate atins, dar tu nu vezi. Ce să, nu poate să zică nimic. Eu zic, băi, nu mai, îl rog eu din suflet, bă, cât sunt eu în fotbal. Să nu mai promoveze ceva, mă, vreun nepot al lui Covaș, mă. Bă, ăștia sunt în stare să pună nepoții lui să țină de capul meu, mă. Doamne, feriască. Păi tu îți dai seama, l-a pus pe frate sau l-a scos din coajă, din nou pe ăla. Acum va scoate ceva vreun nepot. Doamne, feriască. Credeți că e o răzbunare a lui Burleanu? L-ați deranjat tot timpul cu acuzațiile? Nu e, mă. Nu e, n-a nicio legătură. Burleanu n-are nevoie, mă. Burleanu mai aude de el că mai face câte prostii. Și nu e respectuos, adică trebuie să respecte mai mult oamenii din fotbal. Adică, bă, trebuie să ne întrebe pe noi că noi trebuie să facem. Facă ceea ce noi vrem, regulile. Înțelegi cum? Aia. Dar Burleanu nu e prost, Burleanu. Și nici nu-l interesează, nu vrea scandal. El vrea pace, liniște. Nu-l interesează pe el să facă el. Aici e chestie de Zanfir. Zanfir e. Acolo la Cluj, ele la CFR, el e omul fantomă. Înțelegi? Care a venit acum 15 ani la mine, jucam cu Brașovul, că dau 20 de mici, ia el 3 jucători la Brașov. Și a zis, adică să-ți dau 20 de mici să fiu hoț eu. Păi eu sunt hoț, mă, nebunule, pe ce la fotbal tot hoț ești. Ori la fotbal, ori la ce, că ești nedrept și faci nedreptatea, ei de la ăla, că era munca lor, a Brașovului, nu? Și iau de la ăla. Și nu mai mult, îi pun și pe tovarășii lor să-și vândă familia. Adică 3 să-i cumpăr. Pleacă, văd aici, el Zanfir. Și acum e acolo de omul fantomă de 20 de ani la CFR. E fantomă, că de ce? Nu trebuie să te arăți când faci mijmașuri. Că trebuie să fii fantomă. Și e fantomă acolo și el face, e prieten el acolo, cu ăia. Înțelegi? Se ascute lupta. Rapidul a legat de o victorie, a bătut și Farul. Tu te mă, da. Se ascute. Și fereu e periculos atât. Am văzut-o, Craiova, am văzut-o și cu Iașu și am văzut-o și cu Farul. Era 2-0 pentru Farul și ei nu treceau centrul terenului. Nu poate să petenți ne bată pe noi. Nu. E posibil orice la un meci. Nu poate să facă pretenții la titlu dacă nu trece centrul, că e condusă 2-0. N-ai văzut aseară, noi eram o minus. Și până la urmă eram cu 2 și tot noi mingea la noi. La mine s-a greșit și sistemul. 4-3-3 jucăm noi. Ei au schimbat 4-2-3-1. Djokovic n-a atins mingea. Nu, tată. Da, am dat 1.700.000. Da, nu, 700.000. Da, 700.000. Că nu știu ce, că să vedem că nu mai... Nu dau eu 1.000.000, mai mult de 700.000 nu dau niciun ban.
meciul cu Norșeland a spus că cei care iau galben sau roșu aiurea vor fi amendați. Se va întâmpla acest lucru și cu Fărneau? Da. Păi să vedem, nu vreau nici să-i dau să-l ursture la os. Că am nevoie de el, că dacă îl usturu la os, după aia poate că nu mai face pe supăratul ca David Miculescu și ca ăsta, ca Tavi, George Popescu și face pe supăratul și nu mai prea mai joacă bine. Și atunci o să-i dau, 10.000 tot îi dau. 10.000 tot îi dau. De ce? Ei când fac asta, înseamnă că acolo e sat fără câini. Dar eu am 60 de ani acum, stau să mă toată ziua la fotbal. Înțelegi? Cum să faci? Păi cum să-ți permiți așa ceva? Unde a văzut el coma în el? Că vezi, fotbalul european, nu? A văzut el vreodată Neymar, Mbappé, Ronaldo? A văzut el la vreodată la așa ceva la oamenii ăia? Păi ce mă, ești țigan? Cum să faci așa ceva? Doamne, iată-mă, că acum mă bagă și la discriminarea. Dar cum să faci așa ceva? Cum să dai cu cotul? Cu ce? Pe ce asta? Eu aia nu înțeleg. Acolo s-a enervat când l-am pis, a luat, nu înțeleg, bă, aia a fost instinct. Dar să te duci să dai cu cotul, că la n-a făcut nimic, doar îi dai cu cotul, nu e admisibil așa ceva. N-ai cum să fii fotbalist dacă faci asta. Ca să fii fotbalist, trebuie să fii calm, liniștit, pe pace, ești Messi, pac, lovit, tac, se ridică, se uită la ei. Și cu o toangeală mare. Și se ridică, se uită, dă din număr, pleacă. El se compară nici la unghia mică al lui Messi. Ați vorbit cu el? Ați apucat? N-am apucat atât, ce să vorbesc cu el. Vreau că îi spuneți voi, vede de la voi. Îmi pare rău că ați învățat la Cordea, la Juma. Pare Da. că nu prea are ce să Nu e Juma, de Juma nu-mi pare rău. Îmi pare rău de Cordea. Îmi pare rău de Cordea că partea dreaptă acolo avem nevoie de viteză. David Miculescu, îl așteptăm cât n-a atins, o repriză n-a atins mingea, o repriză n-a atins-o. Da, n-a atins o repriză. Ce să faci? Pierdere mare și Chiricheș? Păi dar eu nu știu ce s-a întâmplat, nu știu ce are. intrat bine în Gizana. Dar nu știu ce are. A intrat bine, ce? Nu, o echipă nu stă în Coma sau în Chiricheș sau într-un singur sau în doi sau în Pantea. O să vedeți acum cu Craiova. Că nu stă în doi jucători o echipă. Că atunci desfințăm clubul când vă întâlnesc ei. Nu, alții la rând. Crețul mai rămâne sau ce se întâmplă? Lasă-mă cu Crețul de Crețul mi-a de acum. Nu, pe mine singurul lucru care mă deranjează nu, că de fotbal n-am nicio treabă, că nu am nicio emoție, nu am griji. Singurul lucru e strigător la cer cu asta. Pentru cel mai aduci, mă, pe Frasul să-l fac și pe arbitru și pe Frasul. Mai are un frate? N-are? Sigurești? Doi? Nepoții au ceva? Păi să nu că vor să fac arbitru și pe aia. Mă arbitreze pe mine. Păi da, mă, dacă de 20 de ani numai asta face, de 20 de ani în continuu pe capul meu. Luați-l, bă, de pe capul meu odată, mă. Deci câteodată ai văzut că îl cer, că are... Bă, arbitru e bun. De cum poate, mă, să arbitreze în Europa așa bine? Și când vine pe aia și tata,